Când îți dorești ceva cu adevărat, tot universul conspiră pentru îndeplinirea visului tău. Sunt o mămică tânără și mă consider o mamă eroină și mi-ajunge doar să mă uit la copiii mei, îmi dau putere. Ei mă ajută tot timpul în bucătărie, băieții mei. Învârtim împreună în creme. Pentru copiii mei aș vrea să fiu un exemplu. Ce faci? Ca să câștig Masterchef, aș fi în stare să mut mulți de loc. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Mă numesc Gâscana Maria, sunt din Focșani. Am 28 de ani. Foarte bine, Maria, și din momentul ăsta e 5 minute să ne prezinti, speram, ceva fabulos. Am pregătit un desert pe bază de ciocolată cu mentă. Ce înseamnă pentru tine să câștigi Masterchef? În primul rând, vreau să fiu un exemplu pentru copiii mei. Ai copii? Da, 2 băieți gemeni. Foarte frumos, bravo, să-ți trăiască. Mulțumesc frumos! Și soțul? Sunt divorțată. Ești divorțată? Da. Bine, nu intrăm în detalii, dar spune-ne totuși de ce. Din cauza că am preferat să cresc 2 copii, nu 3. Și faptul că a avut în scurt timp și soție și casă de întreținut și copii și 2, așa, cred că oarecum l-au speriat. Și toate sunt până la copii. Nu pot să suport ca ei să nu aibă ceva sau să le lipsească ceva. E gata? Da, și mi-am imaginat acest desert ca fiind sistemul solar și mila din centru fiind soarele, da, cu planetele aferente. Planetele sunt de decor, sunt din marțipan. Iar, Dar le putem mânca dacă vrem. Da. Și el se servește așa, se învârte. Maria, hai să vedem, hai să ne prezinti un pic farfuria. Deci desertul meu este un desert pe bază de ciocolată cu mentă. În interior are o cremă cu mentă făcută din mascarpone, ciocolată albă și bucăți de mentă proaspătă tăiate. Are și bucăți de mentă proaspătă tăiată. Are. Are? Mulțumesc. Plăcere. Universul, ultima frontieră. Acestea sunt călătoriile echipajului Masterchef. Ăsta e Pământul, nu? Da. Și ăsta? Neptun. Ăsta e Neptun. Și vine așa o cometă către Pământ. Și pa dinozauri. Pa dinozauri. Tu l-ai auzit cu multă bucurie, a zis pa dinozauri. Eu am omorât dinozaurii. Acum. Tu, da? Cum de ți-a venit ideea asta? Am văzut ca pe o minge de foc. Așa, fiind mai aurie. Mulțumesc. Plăcere. Știi ce mi-ar plăcea? Mi-ar plăcea să îi chemi aici pe gemenii tăi să vadă și ei ce s-a ales de sistemul solar odată ce colegul Fo a început să intervină cu comete, meteoriți O să se supere. și alte dezastre. O să se supere, nu? Hai să încercăm să-i împăcăm. O să-mi iau băieții. Hai. Hai cu mami, hai. Alergăm? Da! Hai repede acum, hai. Spuneți bună seara. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Salut! De noroc. Tu ești Octavian? Rareș, Rareș. Și tu ești? Octavian. Octavian. Haideți să vă arăt ce s-a întâmplat cu desertul mamei voastre. A venit o cometă și a distrus Pământul. Ăsta e Pământul. Și soarele a explodat, săracul. Vrei să guști? Eu vreau. Tu vrei? Ce fac? Păi de obicei mâncăm dulciurile. Tu nu vrei nimic. Bine. Haideți să stăm aici lângă mami și să ascultăm ce avem de spus.
Pleti nu è per gusto il mio. Desserte, in afara de forma așa ciudată, diferită, are un gust așa, zicem, discreto, dar normal, nimica de că mi da pe spate. Și din partea mea e un nu. Am apreciat grija cu care tu ai gândit tot aranjamentul. Trebuie să recunosc că mi-a plăcut să distrug farfuria și preparatul. M-am jucat. Pământul a fost bun. Aș mai mânca o dată. Din partea mea e un da. Mulțumesc! Rareș și Octavian, haideți să vă spun ceva. Tu care ești? Octavian. Tu ești Rareș. Voi sunteți siguri? Nici eu nu Eu sunt am sigur. aluniță. Unde ai aluniță? Am crezut că ești cu ciocolată. Fii atent. Ia duceți-i voi ăsta lui mama și spuneți că i-am dat un da. Ți-o dat un dar. Mulțumesc, mami! O să ne mai întâlnim aici. Mulțumim. Mulțumesc. Am fost, acum sunt foarte, nu vine să cred. E un moment unic în viață. Hai, Bă, iubim!